Hai, tataie, bagă-te! Fricu! Bă, ăștia burtoși au voie! Hai, mă duci, om așa! Care? Hai, jos! Ia! Omul cu plasă! Hai, că mai e! Hai, jos! Hai, eu nu trec! Hai, mă, lasă mai jos! Ce-mi cam trecut! Stai, mă, lasă că se chinuie! Tu și un mesaj mie! Hai, Sane! Așa! Mesaj mie! Uite, bă, Tibirezu! Odată ce puii mei care doi la metru! Ăla trebuia să facă cu fetii, băi! Ăla trebuia să facă cu fetii! Bă, bă, dă-i bere în custodie! Bă, bă, bă! Fete, bă! Gresiși! Băi, nu la metru! Băi, la metru! Să-ți treci în picior! Acum mai e aia! Dau eu pe toată, nu mai pot. Lasă-mă că s-au zăput. Ce-i păzări lui planta nasul? Da. Ta bârna are. Dă-o bun. Hai, băi, hai, băi. Hai, Hai, Fricu-ți bagă? Cu japca și viteză, ești la finish. Cu japca. Deci știu cine câștigă. Ce mă înjură spatele. Ce dracu frumos. Îmi face o pozi din față, că nu se-i placă nimic. Hai, mai jos. Bă, e capul meu. Ia să le după să faci așa. Ai voi, ai voi. Ai voi așa? Hai, mă, eroi, păi da, treci. Da, treci. Până la urmă trebuie să treci. Bă, așa treci în față. Nu treci, vreau să nu treci. Ne nici treci, nu treci de acolo. Da, uite că plecați capul. Asta e ceva ce vrei. Bă, îmi face joc. Lasă știu, lasă de bine. Mamă! Hai. Hei, numărat, mă. Ce trec în față? Ce trec, mă? Bă, nu-ți mai fac aici, mă! Ăla de că pleacă să lasă. Nu mai ridica cricul. Domnișoara trece. A plecat capul într-o parte, gata, descalificat. A rămas singur. Așa? Treci tu pe ciuci, Marica. Ce de trișori. Hai, hai, hai. Fail. Hai, mă duci, nu! Fail, mă duci, nu! Bă, da, mă, ridicați și mai mult după prin bă. Cine prin băi, bă? Bagă mobilă. Pe aici trebuie să mai și trecem, nu? Da, mă. Sunt trei frate de așa, nu? De patru la mea, așa. Așa nu trec, nu? Acum... Ba, o treci. Da, nu pe bun. Băi, eu zic... Nici așa nu reușești. Tot eu. Hai, mă, că mai trece așa, pe ciuci. Dă-i buric, dă-i buric. Toate ca toate. Bă, vere, fetele sau... Pe burtă. Uite, femeia s-a trece ea. Dă-tu drumul la ala. Mă dă drumul la ala, mă, te-i în cap. Zătule, tu te bagi. Hai, următorii. Cine e următorii? Vârsta prea înaintată, normal. Deci ursul nu trece. Chiar sărim peste. N-are mă nimic. Hai. Mașina. Mașina. Hai. Și cu bumul. Suzana nu mai coboră ăla, ce e? Carla. Fii rog. Bă, o ridicare zic. Carla! Ce dracu? Hai, fricule. Mașina! Ia, ia. De ce ai pe Dacă nu trecut nici la celălalt, fără număr.
Vârsta ta. La vârsta de pensionare. Hai, Tandai, hai că poți! Nu vezi că ești măriscă? You can do it! E mașina. Bă, lasă-ne, bă. Era mai jos, Sandana. Ia-o pe burtă. Nici așa nu vezi. Nici așa. Fing, nu vezi. Ai plătuș? Da. Bă, chiar mă, ce mă joață, hai, lasă-o pe chirie. Hai, ai plătuș? A, bă, trece, bă. Bă, dar nimeni nu mai trecut de cealaltă. Hai să dăm. Asta avea rost. Hai să dăm. Dar și ei din Am făcut eu ne încercam, dar n-am putut